Spunem că iubim, dar ne este frică să o arătăm. Păi și el mă iubește, dar încă nu știe. Deci mi-e rău. Mă doare inima. Strângem în brațe, dar suntem cu gândul la altcineva. Am terminat ora și vreau să stau un pic cu tine. Facem declarații și suntem luați în râs. Foarte frumoasă, că sunt că mă pierd în ochii tăi la propriu. Se spune despre îndrăgostiți că sunt nebuni, proști și naivi. Nu e un lucru nou. Știm cu toții cât de ciudați sunt îndrăgostiții și cât de specială e lumea lor. Și mai puțin și să fii pe mine. Sunt la prima întâlnire acum, nu? Da, îmi place foarte mult. Eu nu vreau să știu ce se întâmplă la a doua și la a treia. Fie că este o experiență personală sau una mărturisită în taină, plângem, râdem, judecăm și simțim. Dar în dragoste și în război totul e permis și fiecare are o șansă. Doctorul Bogdan Simion e șeful secției de cardiologie la un spital din București. Are o carieră strălucită, o reputație nepătată, o casă de vis și o soție fidelă. Viața lui se împarte între consultații zilnice, congrese trimestriale, operații ocazionale și, într-un final, familie. Tânăra care se furișează în spatele doctorului este o pacientă mai veche, operată și vindecată cu măiestrie de el. Miracolul n-a rămas fără urmări. Gina, că ăsta e numele fetei, a devenit umbra doctorului, obiectul pasiunilor și viselor ei. Însă acesta nu apreciază cât uși de puțin manifestările ei afective. Ce cauți? Domnul doctor, mi-e rău. Ce s-a întâmplat? De la ce? Deci numai tu mă poți. Numai tu mă poți ajuta. Deci am fost la atâția doctori și nu mă pot ajuta. Deci eu am mai fost bolnavă și m-ai făcut bine. Deci mi este foarte rău. Deci mi-e rău. Ce? Mă doare inima. Deci numai tu mă poți trata. Deci nu pot trăi fără tine. Deci nu știu cum să te fac să înțelegi că te iubesc foarte mult. Deci că ești bărbatul perfect pentru mine. Gina, deci tu ești perfect sănătoasă. Tu asta trebuie să înțelegi. Nu sunt tu de cum bate inima. Nu e adevărat, Gina. Tu ești perfect sănătoasă, iar ție îți trebuie un băiat tânăr să te iubească, să faceți ceva împreună, pentru că mai omorât acasă am numai probleme din cauza ta. 5 SMS-uri într-o oră pe noapte este extraordinar de mult și am numai probleme acasă. Telefoane și urmăriri și fel de fel de chestii de-astea din partea ta, care eu nu ți-am făcut decât un bine. Nu. Ți-am făcut bine, acum ești sănătoasă, ești perfectă. Gina. Nu sunt. Ești deci sănătoasă. Deci nu sunt. Deci crede-mă, și cel mai bine ar fi să găsești pe cineva, unul mai tânăr și unul ca să-l ai pentru tine și să-l iubești mult de tot. Dar nu sunt pentru tine, cineva, Gina. Ba, da. Nu sunt pentru tine, Gina. Și te rog frumos, dacă vrei, am și un specialist, un psiholog pentru tine. Un bun prieten care te poate ajuta. Dar nu sunt nebună, sunt doar îndrăgostită. Eu te ajut pe tine, un psiholog, cu un bun prieten. Dar tu trebuie să înțelegi, nu, te ajut. Tu ești perfect sănătoasă. Te rog frumos, că am treabă, trebuie să mă duc, am pacienți, am vizite de făcut. Eu nu stau de tine. Am să zic pe cineva să-ți facă un calmant și să te vadă. Când te întorci? Când mă întorc mai vedem, dar deocamdată trebuie să plec în vizită. Eu nu pot să stau pentru orice pacient, okay. Da? Te rog frumos, da? Stai liniștită? Sigur că da. Sigur vin. Soția doctorului Simion, Claudia, e casnică. A fost asistentă în același spital cu soțul ei, dar între timp s-a lăsat de meserie. Veniturile lui Bogdan i-au oferit o viață de vis. Un singur lucru i-a lipsit, motiv pentru care nici nu s-a putut bucura de celelalte, un copil. Dar a suplinit acest gol cu dragostea pentru Irina, verișoara ei. Claudia a ajutat-o să vină în București să-și facă studiile și apoi a angajat-o la spital la Bogdan. Verișoară. Bine, ce faci, Irina? Uite ce să fac, am trecut pe la tine să văd cum ești. Sunt plictisită rău. De ce ești plictisită? Am făcut niște exerciții și acum mă relaxez. Sunt foarte plictisită. Dar noroc că am venit o la tine să-ți treacă plictisarea. Ce e păzit? Și proastă. Mai m-am cam săturat de tot, de tot, de tot. De tot, de tot? Da, m-am săturat de tot. N-am ce face, sunt plictisită, de atâția ani stau singură, mereu singură. La apropo, l-ai văzut pe Bogdan, pe unde este? E la spital. Era într-o ședință, dar cred că termină repede, ajunge acasă și el. Mereu cu ședințele lui, cu ședințe și paraședințe, pacienți, gărzi și iar gărzi. Hai că cu meseria lui, stai invitat măicăsoaia, te plimbi cu mașini scumpe, te plimbi. Cine merge în concediu de 5 ori pe an? Unde vrei tu, când ai chef tu? Cum te plictisești cu toate astea? Serios, acum ce-ți lipsești? Crezi tu. Și dacă ai toate astea, tot lipsește. Lipsește. Ce lipsește? Lipsește Bogdan. Lipsește Bogdan. Și la ce ai nevoie de la casă? Serios acum.
Că poți să-ți faci programul cum vrei tu. Nu poți, dragă, nu poți, pentru că... Na, trebuie să fii cu omul iubit, așa stau mereu singură, de atâția ani singură, singură, singură. N-am ce face, mă plictisesc, mai fac un exercițiu, mai o yoga, o ceva, ba, mai citesc o carte, mai... Dar tot mereu singură, singură, singură m-am săturat. Am zis și eu că o să termin odată, o să fim mereu împreună, că... Na. Și eu avem alte idealuri, dar am renunțat pentru el la tot și acum mă plictisesc. O să am grijă, să am și tot ce-mi trebuie și abia atunci să văd dacă o să mă plictisesc. Auzi, îți dau un sfat, să nu te căsătorești niciodată cu un doctor. De e ce? Mereu plecat, e mereu plecat. Poate mai bine, sau lasă banii să-i cheltuiești și el să plece, la ce am nevoie, de bătăi de cap. Crezi, o să fii fericită? Eu spun că nu, că nu o să fii fericită, totalmente, 100%. Da, bine, că te văd că ceva e în regulă cu tine. Nu știu, te simt. Ce ai? Da, zii sincer. Da, auzi. Poți să te rog ceva? Cum să nu? Ce îți trece prin minte? Oh, nu mai întineam încredere. Am o bănuială. Cum că? Măi, am citit niște mesaje de la Bogdan și una Gina care îi trimitea niște mesaje mai intime, așa. Mesaje? Ce mesaje? Mai Gina? Intime. Intime. Ok. Este nebună. Tu chiar crezi în mesajele alea? Probabil ea îl hărțuiește pe Bogdan. Și doar că Bogdan e dedicat meseriei, în rest e tot pentru familie. Eu simt ceva. Haide, dragă, tu simți că te plictisești. Auzi, dar totuși, dacă te rog să mai urmărești și tu să-l mai suspectezi. Să fiu cu ochii în pată. Hai că de dragul tău îl supraveghezi, dar faci și tu o cafea bună. Hai, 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 hai. Mirela este mama Ginei. Soțul a părăsit-o de tânără și nu și-a mai refăcut viața. A considerat că fiica ei merită mai multă atenție decât orice bărbat. Fata are 36 de ani, e virgină și niciun bărbat nu-i dă târcoale. Ba mai mult, e îndrăgostită de unul care n-o iubește. M-am întâlnit cu Bogdan. E extraordinar! Da. Vai, una, două... M-a luat la... Știți, vezi, uite ce am cumpărat, uite ce să-i dai, uite ăsta. Lui, să-i dai lui Bogdan cățelul. Ce să facă cu el? Eu sunt cățelul. A, ești cățelușul lui. Ca să-ți dai seama că mă iubește. Ți-a cășunat așa pe Bogdan ăsta, chiar păi nu mai scute. Păi iubesc, o iau razna, tu așa gândești? Da. Cum să zice asta? Iubesc. Iubește, dar iubește pe cine trebuie, nu pe Bogdan. Că și e moale, din moale câte... cum sunt mâinile lui. Ei, spune, dragă. O să-și dai seama. Iară te-ai dus la spital pe acolo, iar ai dat târcoale. Păi normalul trebuie să-l fac să înțeleagă că mă iubește, trebuie să-l ajut. Da, nu trebuie să vedem dacă cum să mă cunoască și el pe mine, cum sunt, să-i arăt. N-ar fi fost mai normal să te caute el pe tine dacă avea ceva pentru tine. Așa era corect, să te caute el, nu una, două, în loc să vii acasă, să te odihnești, să citești, să faci ceva, poftim, să mă ajuți la și la biserică, când așa. Mergem duminica, ce zice? Că Dumnezeu dă, dar nu spune și trai, să nu crezi că trebuie să ajut și eu puțin? La asta te referi, deci... Dacă, asta... Odată ce eu mi-am dat seama că-l iubesc, l-ai văzut și tu, e zvelt, e frumos, ai ce să vorbești cu el, are mâinile calde și moi. Acum, spune-mi și mie, ce vrei pentru mine? Spune-mi și mie, ce vrei pentru mine? Nu e perfect? Nu. Deci nu este ginerile perfect? Nu. Dacă inima mea a zis că e potrivit pentru mine, o să fie potrivit pentru mine, deci da? Din moment ce să-l ajut să înțeleagă că este potrivit pentru are mine. Are nevastă, are o familie, așa. Lasă-i are familia nevastă, în pace. Doar nevastă are, care familie? Dacă avea copii, și... mai înțelegeam. Da, așa, are doar nevastă. Care este problema? Se despartă ăștia în fiecare zi la tribunal. Și vrei să desparți și tu pe cineva neapărat? Da, pentru că nu despart. Pur și simplu este iubirea mea și o să-l ajut să-mi înțeleagă că el că numai pe mine mă iubește și gata. Nu vrei să înțelegi. Pe bineînțeles că nu vreau să înțelegi. Uite și tu ce... Și nu mai pot să... Nu te mai ascult. Zău? Nu te mai ascult. Hai să asculți că trebuie. Dar nu mai pot să te ascult. Caută-ți în altă parte. Uite, știi care-i treaba. Eu am vorbit cu doamna Lenuța de la noi după stradă. Ai vorbit cu tante, da. Așa. Și are un băiat. Poate că noi fi întâlnit tu pe stradă vreodată, dar nu i-ai dat importanță. E un băiat foarte drăguț, cu minte, liniștit, are mașină, are casă, că dacă stă aici cu noi pe stradă, are casă la curte, e frumos, liniștit. Băiatul, ce-ți mai trebuie mai mult de atât? Deci te bagi efectiv peste mine, deci nu. Nu mă bag peste tine, tu trebuie să înțelegi că eu... Eu nu înțeleg de ce promiți în locul meu, ce sunt eu? Ca să încheiem subiectul.
vine Ionuț de seară, hai să-l vezi și eu cred că o să-ți placă. Bine, doar să-l văd. Atât. Claudia are ceva pe suflet, ceva atât de important încât numai cu verișoara ei poate să vorbească. Au fost mereu apropiate, prietene bune. Are încredere în ea pentru că n-a dezamăgit-o niciodată. Eu nu zic să îl urmărești așa ca la poliție. Ceva mai subtil, așa. Păi și tu, cine de intră? Că nu mă dau de gol, stai liniștită. Cine intră? Cine iese? Cu cine stă de vorbă mai mult, așa? Știu eu că la spital acolo și la femeie de servici, dacă te duci să întrebi, aia a, clar, știe clar, toarnă tot, îți dai seama. Aia știe tot. Ultima vârf e pusă la punct. Da, pentru că nu mai am încredere, așa, și... Stai liniștită că am înțeles. Bună! Bună! Bună, Evita! Bună! Bună, ceva ce-a venit? Da. Dar tu nu erai de serviciu astăzi? Nu erai de gardă? Nu, am fost ieri, astăzi liberă. Ok. Și bine ești? Da, mersi. Sunt bine. Am venit să văd dacă sunteți și voi la fel de bine. De ce nu? Vă că da. Atunci vă las, hai că nu mai stau pe capul vostru, mă duc spre casă. Mâine vii să cu mergem shopping-ul. La ai promis? Da, ai promis? Atunci, și gândește-te. Cam ce și cum. Da, ca ce și cum. Dar ești, dai tot pe păi vrei. Pa, pa. Pa, verișoară. Ce faci? Ți-e foame? Hai că pregăti ceva. Sunt așa de obosită. Mai Bogdane, mai dă-te la un simtru, nu mai mâncăm acasă, vii târziu, nu mai mâncăm împreună. Nu știu. Ce să spun, am atâtea probleme și pe la servici, iar a venit nebuna aia. Astăzi, iar păi bine, și acum îmi spui că a venit. Înseamnă că între tine și ea există o aventură ceva. Dar ascultă-mă, zic, cum vrei. Când am intrat era țin discuție ce vreau să spun din prima, că uite ce mi s-a întâmplat. Hai, deci mi s-a părut normal să spun acum, nu? Bogdane, nu știu ce să mai cred. Toată ziua vine. Eu înțeleg, ai operat-o. Dar femeia asta, deci, ori ai o aventură cu ea, să ori să te crepă tine. Trebuie să mă crezi, pentru că nu a fost decât o simplă consultație. Asta e o deplasată mentală, o fete nebună de asta care nu mai scadea, e obsedată. Doar i-am făcut un control, un consult, nimic altceva. Nimic altceva? Și atunci de ce vine? Deci, să mă crezi. Bine tot mereu, dacă tu nimic altceva, tu mereu îmi spui nimic altceva, nimic altceva, cum pot să te cred? Situația e, nu e așa de rău, zici pentru mine, dar văd că pe tine te obsedează altceva, nu știu. Ai tu chestia asta cu... Bogdane, dacă noi nu vrei să discutăm mai mult, uite, am încercat posibilitatea de a avea copil, nu putem cu tratamente, nu putem nimic, tu nu ești lângă mine să vorbesc, mă simt și... Dar mă simt și eu singură, mă simt și eu... Pe tine te iubesc, dar... M-a abandonat câteodată. Ai problema asta și ai o mare problemă care nu ți iese din cap niciodată în privința copilului. Păi, uite, hai să stăm puțin, să vorbim, să discutăm. Da. Uite, hai, ia puțin loc. Hai să vorbim, hai să vorbim. Bogdane, tu știi foarte bine că ne dorim amândoi, dar poate eu și mai mult ca tine, să avem acest copil. Nu se poate prin tratamente, am făcut, ai văzut, e în tratamente și nu se poate. Avem și noi o vârstă, vrea un bebe, tu nu vrei un bebe mic, așa să zică, tati, tati, să ne strige. Dacă nu se poate să-l avem pe al nostru. Hai să ne înțelegem. Hai să-l fiem. Dar tu ai rămas cu chestia asta în cap. Ce să fim? Nu fiem nimic. Nu vreau să crezi copilul nimănui. Niciodată nu se va întâmpla așa ceva. De viat nu o să-mi fie niciodată. Deci asta este clar. Te rog frumos. Uite cum faci tu. Imediat cum încep discuția, mă lași și pleci. În familia Simion există un singur subiect sensibil, copiii. De vreo 10 ani încearcă fără niciun rezultat. Au fost inseminări, tratamente de fertilitate, dar nimic. Hai mai Bogdane, tu mereu când vreau să vorbesc cu tine nu stai lângă mine. Vreau și eu să vorbim. Vreau și eu să vorbim, vreau și eu să fiu mai mult cu tine împreună. Vreau mi-e dor și mie de tine. Dar ce te-ai schimbat așa dintr-o dată? Apoi mi-am dat seama, mi-am dat seama. Nu mai am nimic. N-am dat seama că baia e o nebună. Dar uite, îți promit, nu bine mai discutăm dat seama despre în final. Nu mai discutăm nimic. Mi-am dat seama, ești și tu obosit cu cărțile tale, cu tot. Da, sunt și eu, n-am să stau singură, vreau și eu să fiu mai mereu cu tine. Dar știi tu foarte bine că serviciul ăsta care l-am este foarte obositor și foarte... Da. Foarte mai exagerez și eu câteodată, da.
vreau și eu să stau mereu, să stau mereu împreună. Toată ziua shopping, toată ziua în piscină, toată ziua... Na, uite, asta muncesc atât, ca să avem de toate și să ai de toate și să fii fericită. Vreau să fiu cu tine. Numai cu tine. Mai mult să fiu cu tine. În timp ce Bogdan își dezmiardă soția în exteriorul casei, Gina a mai găsit o metodă prin care să-i arate bărbatului că ea e soția perfectă. Da, vreau și eu să fiu mai mult cu tine. Bogdane, cine este? Dai. Ai angajat pe cineva? Nu, dragă. E nebuna. Este nebuna? E nebuna. Ia ei. Ce cauți acolo? Sterg geamurile. Lasă să ne ștergem și nouă geamurile. Uite și tu ce geamuri. Chem poliția. Ajunge cât mă hărțuiești. Dar nu e gospodină dacă te-ar fi iubit. Uite acolo în interior. Uite ce coadă. Nu înțelegi. Termină-te, domne. Nu știu ce să mă fac. Ne bun, sau nu știu ce să mă fac. Are, o fi și ea supărat-o. Și să nu ajută cu zora asta. O persoană care te iubește, da? Ia ascultă să vezi ce spune. Păi ce să mai ascult? Nu vezi că nu ne lasă în pace? Ne hărțuiește? Ne ștergi nouă geamurile. E bine ce se face. Ia că mă duc singură, plec singură, uite așa, ușor. Dar trebuie să șterge geamurile. Ce să văd, știi ceva, lasă că poate o să conversez eu cu ea, să vorbesc cu ea, poate ajunge crezi la o înțelegere. Crezi tu că poți să faci să încerc, să încerc, vorbim și noi ca femeile, du-te tu în altă parte, haide, du-te, te rog. Hai, te rog, vezi, poate o rezolvăm, da. Nebun asta. Draga mea! Tu ai zis că plec! Hai, draga mea, ia vino puțin tu încoace să vorbim și noi. Plec! Dar auzi? Nu vreau să vorbesc cu tine, vreau să vorbesc cu Bogdan. Hai, întâi o să vorbim noi două și după aia și o să vorbesc. Ce să vorbim noi? N-am hai, ce să hai, vorbim. Hai, intră, te rog, în casă. Hai. Așa, deci... Tu ești faimoasa Gina care mă deranjează pe mine mereu și soțul meu. Dar ia spune. Nu mă deranjez cu tine, ce treabă am eu cu tine? Nu mă deranjez pe mine? Da. Cu el ai treabă? Da, eu pe el îl iubesc. Îl iubești? Normal. Și el te iubește? Păi și el mă iubește, dar încă nu știe. Claudia a hotărât că e timpul pentru o discuție ca de la femeie la femeie cu urmăritoarea cea harnică. De ce nu găsești tu pe cineva? Cineva așa de teapa ta să ne lași pe da, noi Bogdan, în pace, femeie! Uite-te la tine, Bogdan are nevoie de o persoană inteligentă, deșteaptă, nu cu bentiță pe cap, care toată ziua... Zău, știi tu sigur da. Treaba asta? Băi, femeie, ia hai, tu afară, tu să ieși afară și să nu mai ai ce căuta la mine în casă, ne-am înțeles? Uite, are nevoie de o persoană delicată, nu ca tine, ia mâna de pe mine! Afară, femeie, nu mai ai ce căuta la mine, ne-am înțeles, găsește-ți pe altcineva, ne-am înțeles, lasă că o să vorbești tu la Alu și la mulți ani, ieși afară, te-am spus odată, ieși, nu mai discutăm, uite aici e poarta și ieși afară, imediat, hai, uite poarta, nebună, uite poarta, găsește-ți altul, vino încoace, uite, du-te, fugi. Câteva ore mai târziu, Mirela a pus la cale să-și mărite fata, era și timpul, vorba aceea, până la 20 tensor sigur, până la 30 tensoară babele și după 30 a mai vorbit cu vecinele în cartier și până la urmă s-a ivit un pretendent, Ionuț, care a răspuns bucuros invitației de a o cunoaște pe Gina. E puțin cam tânăr, cam neexperimentat, dar are șanse. A sosit, uite și pe domnișoara Ginuța. M-a dus aici cât un suculeț, o prăjiturică. Da, uite domnișoara Gina, te las să discuți cu băiatul. Cred că o să vă înțelegeți, da, așa, eu mă duc să-mi văd de treburile mele și vă las să purtați așa o conversație cât de cât, da? Bun. Ia și tu un loc. Și câți ani ai tu? Păi... Ești cam tinerel așa. Eu am 22. De ani. Da. Și ce faci tu? Ce te ocupi? Păi eu momentan sunt la facultate, încerc să termin studiile, sunt ultimul an. Anul ăsta o să dau licența și o să fie un pic cam greu, așa că... Na, vorba de facultate grea. Na, tu câți ani ai? Te-am mai văzut așa prin cartier și... Îmi pare... Ești foarte drăguță. Eu am foarte mulți.
Mama i-a lăsat singuri, sperând că tânărul îi va plăcea Ginei. Oricum, conversația lor se aude la fel de bine și de după ușa de la sufragerie. Da, da, știi că nu contează vârsta. Dau o prăjiturică? Nu, mulțumesc că ești tu prea dulce și nu pot să mănânc și prăjitură. Un suc. Hai, un suc. Hai, mulțumesc. Hai. Uite, și astea le-am luat special pentru tine, pentru... și m-am gândit că sunt cele mai potrivite flori. Da. Niște flori frumoase pentru o fată foarte frumoasă. Da, și... cele mai potrivite. Și, așa, da. De fapt, eu am rugat-o pe mama să vorbească, să... cu mama ta ca să ne întâlnim și... Păi da, știi tu că eu nu sunt de acord cu chestia asta, că tu ești și oricum ești prea tânăr, da? Deci le-au pus la cale, mama mea și cu mama ta, deci n-am înțeles, dar eu să știi că nu, ești foarte tânăr, nu știu ce să fac eu cu tine, eu altceva îmi doresc. Păi, să știi. Eu pot să-ți ofer tot ce vrei tu, pentru că, după cum ți-am spus, ești extrem de frumoasă și... Ce vreau eu, nu? Păi da, asta poți să-mi... Da, ca mama, am înțeles, da. Da, mama ta n-are nicio legătură cu chestia asta. Băi, are că ea a pus la cale, deci eu asta spuneam, tu mă urmărești când îți spun? Scuză-mă, eram prea atras de tine, ca să fiu atent. Liticoasă. Ce contează că are 22 de ani? Nici ea nu a renunțat la pasiunea pentru jucăriile de pluș, așa că se pot completa reciproc. Și să știi că eu iubesc pe altcineva, deci nu știu dacă mama ți-a zis. Acum eu i-am făcut haturul pentru că mă enervează și tot timpul vorbește și numai despre asta vorbește și nu mai știu ce să mai... Dar nu poți și să stai și tu acolo așa mai... Da, simt că și tu mă vrei, dar ți-e frică să recunoști. Știu că îți place de mine și că... Te văd așa că ești emotiv, ești rușinoasă față de mine. Tu ești sigură că eu sunt emotiv acum? Păi, ce faci cu vioza aia? Fac chestia asta când sunt nervoasă și nu-mi place ceva. Și ce nu-ți place? Conversația asta, sunt cam ocupată eu acum. Ce treabă ai? Uite că am o întâlnire și mama a venit peste ea, cât poate să fie discuția asta cu noi. Și uite și tu, de la distanța de acolo până aici cât ai venit, dar nu poți și tu, e un spațiu, ceva pe aici. E o chestie. Păi da, vreau să fiu mai aproape de tine. Deci mai puțin și te sui pe mine, măi băiete. Eu vreau... Ce ți se pare normal că trebuie să te comporți așa? Da, mă, noi sunt la prima întâlnire acum, nu? Da, îmi place foarte mult. Eu nu vreau să știu ce se întâmplă la a doua și la a treia. Ce ar putea să se întâmple? Ieșim la un suc, la un film, ceva? Ce poate să se întâmple? Păi dacă tu avansezi de acolo, deci acolo te-am pus prima dată, acum ești aici. Deci cum spuneam, avem ceva de făcut, ia hai. Hai, că eu am o întâlnire și sunt convinsă că și tu ai o întâlnire. Te rog frumos, n-am vrut să pară ziua. Păi dacă de la prima întâlnire tu te repezi spre mine să mă pupi, la a doua și la a treia ce să facem? Mi se pare normal? Nu, hai treabă, hai. Gina l-a trimis la plimbare pe tânărul impertinent. Hai, unde e asta, hai. Mama, care a ascultat totul, simte nevoia să intervină. Gata, dragă, l-ai și expediat? Vai, băiat ce cu minte, frumos. Nu? Uite, dacă te-ai putea uita băiat în oglindă să-ți vezi fața cu ce... Băiat cu minte. Da. Mai aveam puțin și să se ia pe mine de acolo. Ce a ajuns vezi, aici. Extraordinar. A să dat să mă pupe. Și? Păi, dar și cum da, adică? Dar domnul păi, doctor cum adică? Nu te-a pupat păi, niciodată? Păi eu m-am păstrat virgină pentru că așa am vrut eu. Ai înțeles? Deci pentru că așa am vrut eu, pentru că vreau să mă păstrez și pentru cineva pe care iubesc, da? Deci dacă eu la prima întâlnire vine ăsta și se suie pe mine și mă pupă, păi la următoarele ce o să facă? Ai terminat? Nu! Nu? Nu! Eu mă duc! Plec! Mă duc afară! Unde pleci? Nu știu! Dar nu te interesează! Am plecat! Nu știu! Am plecat, deci n-am ce vrei să mai îmi spui? Mai e un pic și mai de păr. Păi, dar bineînțeles, s-a suit ăla pe mine, cum să nu mai enervez dacă s-a suit ăla pe mine? Ciocu mic,
ciocul mic. La unde s-a mai pomenit când vezi o femeie, ai zis, o vezi, prima dată, da? Așa, și se suie pe tine, dacă ar veni unul la tine și s-ar sui pe tine, uite așa, uite așa, și ar începe să vrea să te pupe, cum e? La spital, doctorul e în cabinetul lui, face programări, completează fișe. Verișoara nevestei, Irina, tocmai ce-a preluat un pachetel printr-un curier pentru domnul doctor. E mai degrabă o pungă de cadouri din cele ieftine, burdușită cu nu se știe ce. Iată ce primit. A venit un curier și, m-a lăsat asta. Ce să vezi? Ia, deschide-l și vezi. Serios? Serios. Păi tine ori mi l-a lăsat așa plătat. Ce? Curierul e pentru tine. Sigur și tu cine ori? Sigur, sigur. Dar să și stau și mă uit și cu aceeași curiozitate să văd ce e acolo. Ce? Nu știi tu? Nu. N-am nici cea mai vagă idee. Ce nu vrea? Cred că e pentru fetițe, nu pentru bărbați. Ia vezi, vezi că nu-i violetă acolo. Ce-o fi că astea o să mă îmbrac când o să facem dragoste prima dată. Doamne, ai avut tu de-a face cu mulți nebuni, dar chiar așa... Dar chiar n-am. Hai că au mai fost unele îndrăgostite de tine, dar asta chiar depășește orice limită. Am impresia că tu cunoști ceva. Nu ți s-a potrivit cu chestia asta? Nu. Ha? Nu, e ceva, dubios, da? E chiar de... Dar ce miroase așa? Are un miros așa. Chiar se simte ceva ciudat. Zici? Ia zi. Mai ai unul. Și acolo? Ca să vezi cât de bine gătesc. Dom'le, ce e asta? Nu știu ce e. Nu. Sarmale. Incredibil. Sigur nu știi cine le-a... Cine ți-a dat-o? Pe cuvânt onoare, zic, dar mi se pare de-a drept că am mutat incredibil. Deci combinația asta este foarte originală și interesantă în același timp. Deci la chestia asta trebuie să mâncăm sarmale, sau cum? Nu știu, dar sarmale cu chilos până acum n-am mai văzut. Ca să vezi cât de bine gătesc. Da. Iară dragă de aici, iară dragă de aici, că nu... Hai să scap de ele. Te rog frumos, scapă-mă de ele. Cred că ai treburi mai importante de făcut decât bineînțeles porcările astea. Trebuie să... Lasă-mă pe mine, hai să le rezolv locul lor direct la tomberon. Mulțumesc că m-ai scăpat de... Cu mare drag! Ceva mai târziu, Gina s-a întors la spital. I-a trăznit altceva prin minte. O altă declarație de dragoste surprinzătoare. Și-a printat un set de poze cu propria ei figură, într-o ipostază generoasă, și a procurat rola de bandă adezivă, locul expoziției, mașina lui Bogdan. Și iată că Bogdan tocmai ce se îndreaptă spre parcare. Ce faci acolo? Da, pe mine, bă, cum poți să faci așa ceva? Cum poți să faci așa ceva? Ce e asta? Cum poți să faci așa ceva? Ce declarații dragoste? Ce dragoste? Cum adică de vreo? Nu le mototolii, cum poți să faci așa ceva? Nu se poate să mototolii, nu se poate să faci așa. Dar chiar nu se rușine. De ce a făcut ultima dată nevastă ta o asemenea declarație de dragoste? Păi asta e declarație de dragoste, asta e nebunie. Dar nu este, nu este, nu este, nu este. Ești o obsedată. Nu e mai luat! Nu se poate, nu se poate! Nu se poate așa ceva! Deci nu se poate așa ceva! Îmi faci numai probleme, femeie, se uită lumea la noi! Acțiuni pe sigur, am și eu! Unde se uită? Uite, nu l-aș vede de treaba aici! Nu e adevărat! Nu e adevărat! Uite-te și tu ce faci! Uite-te și de ce ala ai făcut! Nimeni nu se uită la noi! Chiar nu se rușine, mai e vreo mașină de asta! Uite-te ce frumos este! Deci eu cu tine nu am nimic. Deci nu se poate așa ceva, nimeni nu ți-a făcut asemenea declarație. Deci nu se poate așa ceva, nu se poate. Chiar ești extraordinară. Deci nu se poate să le rup. Deci eu cu tine nu am nimic de părțit. Dar poți să mă lași în pace, mi-ai stricat și servicii. Nu se poate, e colorata aia, cum poți să faci așa ceva? Nu există unul și ce serviciu. Găsești tu unul tânăr, unul nesurat, unul ca oare pentru tine. Dar tu ești Ibirana, eu acum ce vrei să fac dacă ești Ibirana? Păi cum sunt îți vin eu iubirea ta? Tu nu știi, băi, că te ajut, Am familie, am casă, am... Am un serviciu care îmi trebuie. Nu este adevărat, deci n-ai serviciu, dar nu dacă astfel ai, dar n-ai căsnicie, tu ai casă, dar n-ai căsnicie, tu n-ai căsnicie. Gina nu se lasă. Cum ar putea să facă asta când în joc e dragostea ei? Deci nu mă lași, nu mă lași în pace deloc. Nu se poate să facă ceva. Uite-te și tu ce faci. Nu se poate și ești răsăvă. Băi, nu se poate, mă, nu mă ca mine, păstrează, nu, te rog eu frumos să intru, păstrează una. Nu rupe, păstrează una și iau-o cu tine, deci te intru. Nu am nevoie să iau niciuna cu tine. Nu. Promite că păstrezi una, deci te rog eu frumos, promite că păstrează una. Bine, păstrează una păstrează, deci te rog eu. Uite pe aia păstrează că e colorată, deci te rog eu să-i implor. Nu. Am să o păstrez pe asta, nu-i bine? Da, nu mă ții. Te rog frumos să mă lași.
De ce le-ai aruncat jos? Deci nu se poate așa ceva. Nu am ce să fac cu ele, te-a păsat una, una singură, o am. Și unde pleci, unde pleci? Unde am treabă, mă duc acasă. Nu pleca, deci nu pleca, deci te rog eu frumos, nu pleca. Mă, dă măcar o șansă să aplic un cuvânt. Deci te rog eu frumos, o șansă. Bine, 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 o să avem o întâlnire. Să vezi cum sunt, cum sunt, cât de gospodină sunt. E bine? Da, să vezi cât de gospodină sunt și să vezi tu cum sunt în pat. Vai ce bine. Bogdan a plecat bucuros că a scăpat doar cu atât, o promisiune și o fotografie. Irina a văzut de la distanță toată întâmplarea și nu are de gând să stea deoparte. E în joc reputația doctorului, familia verișoarei și se simte datoare să intervină. Cineva trebuie să-i spună adevărul acestei femei exaltate. Măi, femeie, tu iar ești aici? Tu ce vrei acum? Tu chiar nu te potolești? Chiar îl hărțuiești pe omul ăsta? Care nu-i hărțuit absolut nimic? Cum ne hărțui nimic? S-a săturat, nu vrea să te vadă, nu vrei să înțelegi că nu vrea să avea face cu tine? Păi să-i știi la bucurie pe care am și eu pe ziua de astăzi. Care bucurie? Nu mă interesează, normal să urlu la tine, eu n-am de gând să fiu la fel de înțelegătoare cum el. Profit de faptul că e un om bun și îți bagi joc. Urlu pentru că tu altfel nu înțelegi. Deci fii atentă, o să-ți iau poliția până la urmă pentru că altfel nu-ți vezi de treaba ta. Câte cuvinte pe ce te-ai trupătat? Nu contează, important e să îți dai seama de ce pari. Nu mă interesează, tu ascultă-mă bine. Fă-n așa fel încât potolește-te. Îl faci de râs. Dar nu mă potolesc, că îl iubesc, i-am făcut o declarație de dragoste. Nu contează. De ce te bagi? El nu te iubește pe tine, mă bag pentru că e dreptul și obligația mea să mă bag. Îl faci de râs în tot spitalul. Toți colegii lui râd de el. Nu mai atent, e nervos. Dacă mă iubești, atunci de ce mi-a dat o șansă? Spune-mi și mie, de ce? Ți-a dat o șansă? Care șansă? Despre ce șansă vorbești? Am o întâlnire cu el, ai o întâlnire cu el. Bine, să te duci să ai grijă de clipboard-urile alea. Nu pot să cred. O întâlnire, mi-a dat o întâlnire, da, exact. Tu te hai fuguța, fuguța și lasă-mă pe mine. Și să faci borș. Să nu mai țipi, să nu mai țipi. Nu te suport, să faci borș, treaba ta. Dacă nu există niciun bărbat în casa lor, mama Ginei e nevoită să facă singură toate treburile din casă. Fata sosește și ea acasă mai bucuroasă ca oricând. Declarațiile ei repetate și insistente au în sfârșit un rezultat favorabil. Bogdan e dispus să-i acorde o șansă. Să rămână, mamă, ce faci? Ai, bonjour, ce... Mamă! Ce să fac? Uite asta mine. Fac. Îmi rup oasele aici, mă chinui să pun un bec. Dar nu puteai să mă aștept să vin fata. Eu. Și ce faci tu? Ca să-ți dau o veste bună, bineînțeles. Nu mai îmi da vești de-astea bune. Vestea pentru mine aia bună era să vii cu un băiat, așa, să te căsătorești, să mă scutească și pe mine de gimnastică asta, de eforturile astea, le fac că mi-o ajunge de când mă chinui. Mă las să spun vestea bună? Păi da, ia să vedem care e vestea aia atât de bună. Uite, care o fi așa de bună? Doctorul să mă întâlnesc cu el. Cine? Doctorul. Aaa, iar mi se face rău. Măi, fata mami, dar tu chiar nu înțelegi despre ce e vorba aici? De ce să ți se facă rău? Mai din aur, ai zis că vrei un bărbat care să te ajute să pui becul. Și crezi că domnul doctor e bărbatul care pune becul? Păi te ajută, mi se pare normal. Măi, fata mea, dar de ce nu înțelegi tu? Uite, a fost băiatul ăla, ți-am adus un băiat să vezi, să cunoști, să... Domnul doctor, păi îl vezi tu pe domnul doctor, cei care mânuțe finuțe, să urcă domnul doctor pe scaun, să cadă ca mine, să rup oasele. Am spus că are mănunțe finuțe, n-am spus că este... Da, silverii șurubând la becuri. Din aia, domnișoare... Așa, așa, uite, eu cam, zic așa, să cam epuizat subiectul ăsta cu domnul doctor, cum știu ce, trebuie să-ți găsești un băiat, să te instalezi la casa ta și m-am gândit eu că n-ar fi rău și-am dat un anunț la matrimoniale să-ți găsești un băiat, că de acolo nu-ți mai pune mâna la cap, că degeaba, de acolo ai de unde alege. Așa. Că și așa, tu, mare lucru, nu e de capul tău. La matrimoniale. Ai ajuns la 36 de ani, fată bătrână. Mama, la matrimoniale. Foarte bine. Mă crezi incapabilă să-mi găsesc un bărbat? Da. Și așa, nu prea ești capabilă de nimic, ca să fie vorba între noi. Așa, și? Că tu nu dai cu aspiratorul, tu mâncare nu știi să faci, așa. Un geam nu știi să ștergi. Așa. Tu ai ajuns fată bătrână la 36 de ani, virgină. Ca și ce dacă să-i sunt virgină? Și ce dacă sunt virgină? Unui bărbat la cap nu e bună, mâncare nu faci, ce poți? Ia un băiat ăsta de rând, și după ulița deci, noastră. Te rog eu frumos, nu te mai amesteca în viața mea. N-ai avut viața ta și acum vrei să te amesteci musaina mea. Toată viața ai încercat să-mi coordonezi viața. Ce n-ai putut crede că tu să fii în viața asta, ai încercat să mă transformi pe mine. Așa. Dar lasă-mă să-mi aleg eu bărbatul. Așa ți se pare ție din consola. Să alegi tu bărbatul? Da. Pe-alalte. Așa consideri tu că e bine? Cum procedezi tu? Da. Nu e bine. Nu da. E bine. E viața mea și fac ce vreau. E căsătorită. Deci dacă nu este Bogdan, mai bine mor singură, da?
Deci, dacă nu este Bogdan, mai bine mor singură. Nu înțeleg de ce se amesteci. Ai luat-o tu, razna, ai luat-o... Eu am luat-o razna, deci eu am bineînțeles, matrimoniale, mă, mamă. Matrimoniale, că nu-ți găsești altfel, nu vezi că tu altfel nu-ți găsești. Și ce să-ți găsești tu pe domnul doctor care-i căsătorit? Mă duc să-mi duc haina în hol și te rog eu frumos cu Bogdan. Este șansa mea, deci am și eu o șansă. N-ai nicio șansă. Mi-a dat-o, bam, o șansă. N-ai nicio șansă. Bam, o șansă că mi-a dat între mine. Că e, n-ai nicio șansă. O lasă pe nevastă sa și gata. Și te ia pe tine. Și am rezolvat problema. Bineînțeles. Da, da, da. E, până aici e bine. Bineînțeles. Mai departe... O mai vede. Bogdan e de gardă și a rezolvat chestiunile de birou și a plecat la vizita de seară. E un medic implicat și foarte devotat în problemele pacienților săi. E cam distras din cauza Ginei. Parcă n-avea și fără ea o groază de probleme. Nevasta, meseria, funcția. Nu era dor de tine. Vreau să facem dragoste. Surpriză! Bunul, fidelul și cinstitul doctor Simion are o aventură de aproape 5 ani cu verișoara nevestei lui. Nu de lume. Lumea ca lume. Ce facem? Suntem prea expuși pericolului. Lasă că nu se întâmplă nimic, cu mine ești în siguranță. Ah, știi că m-a pus nevastă ta să te urmăresc? Când ai de gând să o părăsești pe nenorocita aia? Știi ce am pățit astăzi? Ce ai pățit astăzi? O nebună îmi tapetează mașina cu pozele ei, că mă iubește, că mă adoră, că vreau să fiu... Da, da, da. Vreau să fiu împreună, să facem, să dregem. Și ce motiv ar avea? Ori te-ai culcat și cu asta? Sigur că nu, cum să fac așa ceva? Eu o singură pacientă care doar am consultat-o, am făcut-o bine și acum s-a îndrăgostit de mine. Ma, și crede ea că o iubești sau ce? Așa crede ea. Am înțeles. Sigur nu e adevărat. Cred că ai înțeles treaba asta. Da, da. Bine. Dar de fapt, știi că să fac 5 ani în curând de când suntem împreună și mi-au promis că o să ne căsătorim? Da, dar știi că nu se poate, Irina, acum. De ce? Știi că e mai greu așa de... Sofia cu verișoara ta, adică... Da, da, eu da. Nu pot să o las chiar așa, să o părăsim chiar de, așa de repede. Trebuie să facem, nu știu, poate găsim... Da, bine, știu că probabil ar distruge dacă ar afla de relația noastră, dar totuși, de atâția ani te aștept, îmi tot promiți. Ce ai de gând să faci? Trebuie să găsim o soluție. Hai, gândește-te. Uite, o să vedem, cum o să îi lasi casa, ne mutăm noi cu chirie undeva, ce să faci? În apartament. De ce să-i lași casa? Cum să-i lași casa? La ce a făcut ea ca să merită casa? La urmă, urmă nu a fost decât o simplă asistentă? A trăit în lux până acum? Gata, e suficient! Da, da, știi cât a făcut pentru tine? Da, știu cât a făcut cu pentru mine! Te-a ajutat cu banii, da, te-am angajat, da, tot îmi spuneți chestia cu... asta! Da, la urmă, urmă a venit și rândul meu! Noi trebuie să fim împreună. Lasă-o pe scofâlcita aia, că la un moment dat este satur de ea și să mă vrei pe mine și s-ar putea ca eu să nu mai fiu la cheremul tău. Dar chiar nu pot să o părăsesc în clipa asta. Știi că am avut unele probleme cu ea, cu sănătatea, cu cele 3 avorturi, cu... Da, da, întotdeauna se lipește ceva. Dar spune că o rezolvăm într-un fel, nu? O să mai am răbdare. Găsim noi soluții. Dar până una alta trebuie să mă duc la mall în seara asta, că i-am promis și n-am fost să scap. O să mergem la shopping. E trecut de ora 8. Gina i-a mai pregătit o surpriză bărbatului lângă care se visează. De data asta una fierbinte. Și ce v-ați propus? La mult ce să faceți? Ce? Cumpărături? Film? Ceva? La film, la film. Și neapărat cumpărături. Mi s-a promis un super cadou. La alegere. Ai grijă de ea atunci. De... Sunt atât de bucuroasă că plecăm și noi undeva. Gata, vreau să ți-ai luat tot? Gata. Mi-a luat tot. Să nu cumva să uiți ceva, că știi, tu mai uiți un telefon, mai uiți ceva. Nu, cred că le-am tot toate. Cred că le-am tot. Banii ai luat? Am luat, am luat. Hai, te pup. Distracție plăcută. Mulțumim frumos. Aveți grijă de voi. Gata, scumpa, mergem, mergem. Femeile au plecat, iar Bogdan se poate relaxa în sfârșit. Gina le-a pândit din grădină până când a văzut stopurile mașinii dispărând în zare. Apoi s-a strecurat în casă. Are la dispoziție cel puțin 3 ore ca să-i arate cum trebuie să fie o femeie în pat. Ce cauți aici? Nu, nu, stai. Femeile bune, lasă-mă! Ce-i cu tine aici? Cum ai intrat aici? Am venit să-ți arăt cât de mult te iubesc. Stai puțin, stai. Bogdan și-a găsit beleaua. Femeia asta a intrat în casă și vrea să facă dragoste cu el împotriva voinței lui.
Femeie nebună, chem poliția, lasă-mă în pace! Deci pot să spun, putem să ne spunem Bogdanel acum, deci pot. Ce Bogdanel? De unde e Bogdanel? Doar te-am atins cu tetoscopul și stau să... Păi doar te-am atins să văd ce aici. Stai. Ce să văd? Lăsă-mă femeie în pace. Cum ai văzut goală la spital? Deci când mai... Pune-mi una și îmbracă-te. Ce mai contează acum? Deci nu mai uite că sunt frumoasă. Uite, poți... Voi fi frumoasă, dar nu pentru mine. Te rog frumos să pleci. Deci te rog eu frumos. Chem poliția, lasă-mă în pace. Deci dacă nu mă lași, ascultă-mă și pe mine puțin. Deocamdată ești la mine în casă, ce cauți aici? La spital nu te-am controlat să văd ce boală ai. Ascultă-mă măcar puțin. Văd că la tine boala e incurabilă. Dar de ce vorbești așa de mult? Lasă-mă și pe mine să spun ceva. Lasă-mă, uite, puțin, deci te rog eu frumos, deci puțin. Lasă-mă în pace, femeie. Dacă nu mă lași și măcar să te ating, nu pot să spun nimic. Păi cum să mă atingi? De ce să mă atingi? Păi așa se manifestă iubirea, deci trebuie să mă lași să te ating. Păi numai tu ai ceva iubire pentru mine, eu pentru tine n-am niciun fel de iubire, eu doar te-am... Ba ai, pentru că eu te ajut, deci te ajut, deci dacă nu mă lași, nu-i nimica. Fraților, ce-i domne? Deci nu vrei, da? Nu, normal că nu vreau, ce să vreau da, la tine? Da, să vrei, pentru că trebuie să arăt ca după aia să simt. Ce să simt? Că te iubesc foarte mult. Extraordinar! Trebuie să înțelegi. Chem poliția dacă nu vrei, te rog eu frumos. Deci nu mai începe cu poliția, deci da, te iubesc în nord, tu trebuie să înțelegi lucrul ăsta. Te rog frumos. Vrei așa pe masă? Unde? Pe care masă? Stai acolo, nu mai... Păi dacă așa vrei pe masă? Nu vreau pe nicio masă. Păi te-ai prins acolo, că nu te-am atins. De ce te-ai prins Dumnezeule acolo? Păi dar nu vreau să mă atingi deloc, asta era problema. Dar nu am niciun mă mai atins la spital, deci nu înțeleg. Te-am atins ca să te tratez, să văd ce boală ai, dar văd că la tine boala nu se tratează. Păi nu e boală, este iubire, nu înțelegi. De ce te-ai prins acolo? Dă-te jos. Și iubirea asta e de mai multe tipuri. Nu înțeleg de ce fugi, e un joc? Ne jucăm. Nu vreau să mă joc, tu mai asta e că nu vreau să mă joc. Ne jucăm, băi, dar altfel nu înțeleg de ce te refuzi, pentru că eu știu sigur că mă iubești. Deci tu vă hărțuiești, dacă nu termin, chem poliția, să știi, deci nu mai gândesc. Iată, mă lași puțin să vorbesc și după aia plec. Două secunde, m-am gândit să mă apropii de tine. Tu ești un om extraordinar și deosebit, să-ți mângâi mâinile, uite ce... Și operațiile pe care le faci tu și... Și să-ți mângâi și să te pup și să... Da, te rog frumos. Să mă lași în pace. Stai. Deci stai. Păi stau, nu pe... Dar lasă-mă să vorbesc, că ea n-a uitat ce aveam să... Deci eu stau. Oricum stăteam în casa mea. Tu ai venit peste mine. Nu știu ce joc e ăsta, că eu nu mă pricep la jocul ăsta. Stai așa puțin. La ce joc? Păi ăsta nu e un joc. Asta e o nebunie ce faci tu. Deci tu pentru mine ești ca un zeu. Deci tu poți să înțelegi lucrul ăsta. Deci tu mi-ai făcut bine pe mine. E ca și cum m-aș fi născut a doua oară. Ce trebuie zi, să dar trebuie să înțelegi. 15 doctor te tratau aceeași. Dar nu e același lucru. Uite pe la tine ce ochi ai. Uite și mâinile și ochii. Și uite și statura și umerii. Și... Nu, ți-am spus. Deci tu trebuie să înțelegi toate astea. Eu nu pot, nu știu cum să tine. Ți-am spus că totul la tine e o obsesie. Nu e deloc o obsesie. Deci este iubire, deci eu nu înțelegi, este iubire. Deci tu poți să înțelegi că este iubire. Păi dacă eu nu te iubesc pe tine, ce iubire poate să fie asta? Deci tu pentru mine ești ca un zeu, tu trebuie să-mi... Lasă-mă puțin să te sărut. Doar un singur doar, stai un pic. Femeile s-au întors mai devreme de la cumpărături. Pe Claudia a luat-o una din migrenele ei și n-a mai avut chef să meargă la mol. Lasă-mă, domne, ai cășinat pe mine! Păi, ce se întâmplă aici, Andrade? Ce se întâmplă aici? Ce s-a întâmplat? Tu ce cauți aici? Cine, domne? O nebună care mă crede zeu? Mă crede... Cum, domne, că nu s-a văzut așa ceva? Nu s-a văzut altceva? Crede-mă că nu e ceea ce crezi. Alo, deci... cu tine vorbesc. Ce cauți aici? Iar tu? Ai intrat peste mine în casă, am găsit-o în casă. Doamne, deci nu înțelegi ce cauți aici? Mă-ntătura să te văd! Mă-ntătura să te văd! Îi distruge putația ce cauți în casa lui! Cu tine în pat, e nebună! M-a alergat până acum! Mă crede zeu! Păi cum să te creadă zeu? Pentru că eu te-am văzut altceva! Zeu, ce glumă proastă! Și tu cu tine vorbesc, zi ceva! Ce cauți tu în casa mea, dragă? Asta e casa mea! Ce cauți în casa mea? Nu ești nebună, ești tot timpul după el! Ce dracu aveți? Și nu sunt nebună! Nu vrem să te mai vedem, tu chiar nu poți să înțelegi. Toată lumea zice același lucru, ești penibilă, ești disperată. Asta e realitatea. Incredibil. Eu gata, nu te mai suportăm. Cum e obsedată? Deci nu te mai suportăm, ești paranoia, ieși afară, nu vreau să te mai văd. Haide, mișcă-te, da, stai, dragă, haide, haide, lasă nicio lămurire, afară. Incredibil. Deci nu e ceea ce crezi. Eu, o femeie care și pe culoarele la spital, și pe jos pe la mașini, și peste tot, se uită toată lumea la mine.
Și e dat vreun motiv să facă chestia asta? E chiar culmea, adică... Normal că nu i-am dat, doar am tratat-o. Ai tratat-o? Păi în ce fel? Eu nu fac ce să mă cred. A fost o pacientă. Dom'le, ce caută la mine în casă? Ce caută la mine? Nici eu nu știu cum... Eu n-am înțeles ce caută cu tine în pat. Am înțeles că v-a urmărit când ați plecat, nu știu. M-am trezit cu ea în casă peste mine. Și tu ce motiv ai dat să vină totuși în casă peste tine? Adică nu mi se pare normal, păi, cum se face asta verișoarei mele? Dacă nu scap de ea. Nu scap de ea, dar ai fost suficient de categoric? Acum, serios, ai de gând să distrugi familia pentru atâta lucru? Tocmai asta am spus, că sunt însurat și că n-am nevoie de ea. Adică cum își permite ea să vină acasă la tine și cu șampanie? De copii, de copii, uite, de vrea să-ți facă un copil sau nu, ce de îi șampanie de copil? Vine cu șampanie de copii, deci dacă era una zdravă, vrea cu șampanie ca lumea. Eu nu te cred, te-am văzut în pat cu ea. Asta eu am văzut. Nu eram în pat, eram ca și căzuți. Trebuia să nu intrăm. Ați exact când vroiam. Păi s-am prins, tocmai aia, că te-am prins, dragă. Tu ce cauți aici? Tu ce cauți aici, chiar că poliția asta? Nu paharele de la mama. Ce paharele de la mama? Du-te și rămâne în pace. Nenorocit-o. Incredibil. Toate femeile te urmăresc pe tine, eu n-am putut să văd. Te găsesc cu femeie în casă și tu spui că este de bună. Nu, este incredibil. Gata, lăsați-mă că nu m-ați înțeles și nu o să mă înțelegeți. Ce să înțelegi tu? Lăsați-mă să mă odihnesc că nu vă mai... Du-te, dragă, Godina și cu... Două nebune sunteți, numai. Două nebune. Numai cu serviciu și cu toate aleși. De mine n-ai habar nimic. Și tu... Și eu am impresia că te bagi cam tare. N-am înțeles. N-am înțeles de ce te bagi tu atât de tare. Am încercat să... E soțul meu, da? Da, știu, Claudia. Și am impresia că tu te-ai băgat prea tare și de nebune și de... Claudia s-a enervat din cauza intrusei, dar parcă gura ei n-a fost cea mai mare. Claudia, încercam doar să te ajut. Știu că ești foarte nervoasă, dar încearcă să te calmezi. Da, dragă, eu te înțeleg, dar uite, poate se întâmplă din cauza mea. Poate se întâmplă că nu pot să-i fac un copil. Vin acasă. Uite și tu. Îl găsesc cu femeie în casă. Spune-mi și tu. Eu am văzut ce să fac. E greu, greu pentru tine, dar... E poate vina mea și sunt sigură că e vina mea. Nu știu, mă învinovățesc. Nu știu. Încă o dată să-mi par de la doi, Claudia. La urma urmei sunteți un cuplu, sunteți o familie. Asta e, lucrurile astea se mai întâmplă, dar... Hai, încearcă să te liniștești, că la un moment dat o să se găsească o soluție. Caut bărbat serios peste 35 de ani cu situație în vederea căsătoriei. Cam așa suna anunțul pe care Mirela, mama Ginei, l-a dat la ziar la matrimoniale. Iar în ziua în care a apărut anunțul, a primit un telefon. Un domn vroia mai multe detalii despre fată. Domnul Gheorghe, văduv, patron, așezat. Servicii, o cafeluță. Da, mulțumesc, domnule. Am pus două lingurițe de zahăr, nu știam preferințele dumneavoastră. Este perfect, exact, cum îmi place și mie. Mă bucur. Păi trebuie servită până nu se răcește. Da, domnul. Și să-mi ziceți așa câte ceva despre dumneavoastră. Foarte bună. Mă bucur. Exact cum doream. Mă bucur. Păi, doamnă, să vă spun, am fost toată viața mea, am fost tapițer. Acum mi-am deschis o firmă, am niște băieți care lucrează și care... fac toată treaba care trebuie acolo la firma respectivă. Eu de cât mă plimb, mă distrez și îmi trăiesc viața. Am un suflet cald lângă mine să... Asta lipsește din peisaj acum. În rest, bani am, apartament am, mașină am, vilă am, la munte. Frumos. De cât mă plimb, de la București la munte, la aer. Dar v-am zis, doresc un suflet cald, să fie gospodină, să nu fie ca celelalte, mai avut două persoane, tot așa, nu stătea decât pe net, la manicură, la pedicură, la fitness sau la televizor. Marea majoritate a fetelor așa se poartă, dar nu e cazul de față, nu, fata mea nu este așa, a fost educată altfel, știe să facă mâncare, e o bună gospodină, gătește, curățeni, tot ce trebuie făcut într-o casă. Așa că din punctul ăsta de vedere n-aveți. Ce mai face ea așa cu învățatul, se ocupă mai mult, dar cu televizor, cu net, astea nu le are. E o fată cu minte, e liniștită. Foarte bine, înseamnă că este intelectuală și vrea să-și dezvolte cunoștințele dacă citește și... Dar și în ce privește gospodăria, să descurcă. Ia. Da. Bună seara. Nuța, domnul Gheorghe, ce faci tu, fata mea? Păi m-ai lăsat pe fobine, domnul Gheorghe. Dar cum să nu te intereseze, domnul Gheorghe a venit să te cunoască. Așa? Da, domnul Gheorghe are vilă, mașină. Ce bine, e important. Păi este.
Păi nu e important, dar... Uite, acum ești mulțumit. Pentru că nu mă interesează la care... Mi-am dat seama că pentru el nici măcar nu exista. Pe tine nici nu te interesează acum. Da, uite, știi ce mă interesează pe mine acum? Să te liniștești tu, să cunoști pe domnul Gheorghe, așa cum ți-am spus. Uite, să stați de vorbă, să purtați o discuție civilizată și hai să te convingi că este cam ce ți-ar trebui ție, domnul Gheorghe. Știți să faceți mâncare, domnișoară? Știți să călcați? Da, știți să... să facă de toate. Dați cu aspiratorul prin casă? Știe să calce, să facă mâncare, vorbește aici cu domnul Gheorghe și... Auzi, știi ceva, dacă te interesează atât de mult de domnul ca... Gheorghe, da. Ai de ce nu vrei tu să-l iei? Lasă tu astea, nu, luați-mi seama, e supărată, ia un pic acum, dar o să-l treacă, o să se... Domnișoară, dar cum ne-ați putea avea o viață frumoasă, să vă plimb, să vă distrez? Yeah. Am bani, am o casă la munte, am mașină. Ce ai să fii nepoți? Ăsta poate să facă nepoți cu mine? Da. Mașină, da. La munte, o căsuță și la mare. Da. I-a supărat un pic acum, dar o să se liniștească, nu trebuie să faceți probleme. Se liniștește și... Dacă tot nu mă luați în seamă, ia ce-ar fi să mă evaporez eu? Undeva unde nu mai sunt luată. Dar unde mă evaporez? Stai tu acum, hai, combină-te cu el, că eu nu mai vreau absolut... Se liniștește. Nu mai vreau absolut nimic, da? Deci absolut nimic. Mă duc la mine în cameră, la dracu, mă duc. Gina s-a lecuit de bărbați pentru moment, Bogdan a dezamăgit-o, iar domnul Gheorghe aici de față e o partidă mai bună pentru maică-sa decât pentru ea. Zilele de astăzi, așa cum v-am spus, o să liniștească, are ea bună. Da, mi-a spus că e venită de la prietenă, dar văd că e în cămașă de noapte. Dar nu e o problemă, cine știe, și supărată fiind, nici nu s-a mai dat seama că... Sau probabil a avut de gând să noapteze acolo și cine știe din ce motiv s-a supărat și n-a rămas acolo, mai servit din cafea. Că luați loc, supărată fiind, nu și-a dat seama că ea e mai sensibilă acum, discuția o fi de curs de așa natură încât e vulnerabilă în situația de față, ce să iei, asta e, dai trece și supărările vin și trec, da. Corect. A doua zi la spital, Irina s-a întors în brațele amantului său. Așa a și început, aproape cu 5 ani în urmă. Iubire! Ce cu tine aici? Ce cu mine? Am terminat ora și vreau să stau un pic cu tine. Serios? Serios? Normal, mi-era dor. Nu știai? Ce nu-ți era dor de mine? Ba da, cum să nu fie dor? Normal, te arată? Apropo, dar aseară ai cam sărit calul cu... Cu ce? Zicei că ești amanta, băi, țipai mai tare decât... Ai, iubire, dar seama că rara cât ești cu mine și că ești în siguranță. E bine, că ne dăm de gol. E bine, nu e bine, dar s-a întâmplat. Ai văzut ce fază a fost aseară cu nebuna aia, a venit peste tine în casă, cu pijamală pe ea. Mulțumesc pentru ajutor, dar prea-i săricat. Dar trebuia să fac ceva, fii și tu serios, normal că ți-am luat apărarea. Păi tu ce credeai? Că mă foc, sunt și eu geloasă. Când am văzut-o pe aia că face atâtea mișcări către tine, normal că trebuia să fac ceva. L-ai făcut bine, dar parcă a fost prea intensiv. Da, știu, prea aprinsă, dar așa mă aprind eu când e vorba de tine, știi că te iubesc. La urma urmei, ne iubim, nu? Mi-ai făcut atâta promisiuni, tot cu mine trebuie să fii. Știi că ce ți-am promis aia să fă rezolvat, dar deocamdată nu se poate, mai lasă-mă și tu un pic, mai așteaptă și tu un pic. Dar cât să mai aștept, că nu mai am răbdare, știi cât de mult îmi doresc să fiu cu tine. Și eu îmi doresc să fiu cu tine la fel de mult, dar așteaptă-mă și tu. Așteaptă, tot timpul așteaptă. Ce să mai aștept, părăsește-o pe stafidita aia, m-am săturat să aud de ea, serios. Și aia nebună, aia și aia te hărțuiești acum, vreau să am doar pentru mine, înțelege. Să o rezolvăm, vedem noi ce facem. Luăm ceva, facem ceva, te rog frumos. Claudia și-a făcut apariția la spital. A reflectat bine de aseară și a ajuns la concluzia că nu merită să-și strice casa pentru orice zăpăcită. Doar bărbatul ei e un om serios. A intrat în cabinet hotărâtă să se împace cu Bogdan, să-i spună că l-a iertat. Ce faci, nenorocitule? Asta-i garda ta! Ai zis că nu te culci cu ea! Ce faci? Ce faci aici? Aici muncești tu? Așa muncești tu? Dar aia tu nu vii acasă și vii foarte obosit? E o neînțelegere, ai? Ce neînțelegere? Ai zis că nu te culci cu nebuna! Ești incredibil, ești un miserabil! Un miserabil! N-am putut să cred așa ceva și acum văd cu ochii mei! Este ce mai destrigător la cer și cu cămașa aici pe birourile astea, mizerabililor ce sunteți!
Tu? De fapt n-a tu? Fost. Nu. Tu, Irina! Da, eu, de fapt, tu n-a fost o aventură. Tu mi-ai făcut mie una ca asta? Da. Tu? Calmează, da, da. Pentru nu că... pot să cred, calmează, nu vine să cred. Ce nu-ți vine să crezi? Trebuie să crezi. După tot ce am făcut eu pentru tine, ai văzut da, după tot ce copilul tot meu, meu să-mi faci tu mie una ca asta. Pentru că tu întotdeauna ai avut mai urât după nevoie. Mine? Da. De ce, Irina? Eu te-am făcut numai bine, eu te-am iubit. Da, de ce să-mi faci tu mie una ca asta? Pentru că tu întotdeauna ai avut mai mult ca mine. Cum să mă calmez? Cum să mă calmez când v-am văzut să faci chiar cu Irina? Da, cu mine, cu mine să știi că are o relație de foarte mult timp, nu este doar o aventură. De 5 ani suntem amanți, cum? De 5 ani ne iubim și avem relații intime în tot spitalul. Nu. Și în lifturi, și în saloane, pentru că nu ne iubim și el cu mine o să rămână. Sunteți niște mizerabili amândoi. Mizerabil, mizerabil, da. Nu. Eu o să rămân cu căsoaia mare pe care, tu, de care tu te-ai bucurat atâția ani și ai avut tot ce ți-a trebuit bagat. Eu o să rămân în căsoaia mare nu cu el să cred. Iubim nu. Și tu poți să-ți faci bagajele și să te calmează, nu pot să cred așa ceva. Hai să discutăm. Sunteți... Nu. Te rog frumos, stai puțin. Da, tu unde te duci? Te rog frumos, lasă-mă că mi-ai distrus deja viața. Te rog frumos, nu vreau să te mai văd. Te rog frumos, lasă-mă. Stai puțin. Tânărul Ionuț a rămas puternic impresionat de Gina. E adevărat că e cam tânăr, puțin bâlbâit când se emoționează. N-a mai avut niciodată o iubită și colac peste pupăză mai e și virgin, dar totul are un început. Și Gina este femeia cu care el își dorește să devină bărbat. Bun. Ce faci? Ți-am văzut niște flori. Vreau să plec. Ce să fac eu cu florile astea? Mănâncă-le tu! Ia-le! Păi da, sunt frumoase, sunt pentru tine. Alea! Dar ce au florile astea? Și ce e așa greșit la ele? Nu-mi plac. De ce? Dă-mi un motiv. Iar te bălbâi, lasă-mă. Vreau să fac ceva frumos pentru tine și tu nu sunt frumoase, deci nu sunt frumoase, eu merit altceva. Ce meriți tu? Flori mai frumoase. Ți-am adus data trecută flori. Eu am pe altcineva care îl iubesc foarte mult. Inima mea este în altă parte. Nu înțeleg ce vrei de la mine. Eu te vreau pe tine pentru că ești superbă și cred că ne-am stat foarte bine împreună, ne-am descurcat unul cu altul. N-am descurcat eu cu tine. Mă fac de rușine aici, urli, tipi. Uite pe ești, faci o scenă, sunt babele astea de pe drumul ăsta. Dar ce mă interesează cu babele alea? Tocmai, că pe mine mă interesează, nu vreau să vadă toate scenele astea. De ce? Păi de ce mă urmărești? Lasă-mă! Dar nu te urmăresc, eu vreau să fiu cu mine pentru că foarte frumoasă, că sunt că mă pierd în ochii tăi la propriu. De unde ai textele astea, măi? De unde? De unde ți-au venit textele astea? Lasă-mă! Din suflet! Hai, din suflet pentru tine! Te rog frumos, nu plec! Ia-ți florile alea, fă ce vrei cu ele, lasă-mă! Deci lasă-mă! Dar tu nu înțelegi că oriunde ești tu, vreau să fiu și eu? Da, cum să nu? Hai, vreau să fiu și eu. Bogdan a venit acasă după Claudia. Până la urmă se pare că o iubește mai mult pe nevastă decât pe amantă, deși în ultimii 5 ani nu i-a fost fidel nici măcar o zi. Cum vă spuneam, iubirea e tare ciudată. Iubita. Cum ai putut să-mi faci una ca asta tu mie? Cum ai putut, Bogdane, să-mi faci una ca asta? Tocmai cu verișoara mea, cu care am adus-o de la țară. Nu, asta nu e greșeală. Asta nu pot să iert, asta nu-i greșeală. Eu am adus-o de la țară, eu am îmbrăcat-o, eu am dat-o la școală. Eu am crescut-o ca pe copilul meu. Și să te prind cu ea, eu nebunesc, Doamne, cât de naiv am putut să fiu. Nu, pune mâna pe mine, te rog, cât am putut să fiu de naiv. Am greșit, te frumos să mă ierți. Nu, n-am să te iert, nu, asta nu. Cum am avut încredere în tine atâția ani, te-am iubit și te iubesc în continuare. Cum ai putut tu să-mi faci una ca asta, cum? A fost o greșeală, iartă-mă. Nu, asta nu-i greșeală, de cât timp sunteți împreună? Anii au trecut și nu mi-am dat seama, a fost o foarte... Nu, eu nu pot să concep chestia asta, nu pot, pentru mine e ceva. Ieși din comun, tocmai cu verișoara mea, tocmai cu sângele din sângele meu care am crescut ca pe copilul meu. Am avut încredere în tine tot timpul și tu ce mi-ai făcut?
ce mi-ai făcut? Crede-mă cu ce m-ai răsplătit? Crede-mă că nu știu ce s-a întâmplat. Cum nu știi cum s-a întâmplat? Cum? Te rog frumos să stai jos, te liniștești, te rog eu frumos. Ce să mă mai liniștesc când am văzut cu ochii mei, ce am văzut cu ochii mei eu acolo? Cum poți tu să-mi spui să mă liniștesc eu? Cum poți să-mi spui să mă liniștesc? Crede-mă că nu știu cum s-a întâmplat. Te-am iubit, Bogdane, dar am făcut multe împreună. Am vrut să am un copil, nu s-a putut, nici tu n-ai făcut nimic pentru asta. Am făcut tot ce mi-a stat în putință, știi foarte bine. Am fost nu la doctor, cred că am fost ai peste văzut tot ca să fie bine. Și atunci, de ce m-ai înșelat? De ce nu ai avut curajul să-mi s-a spui? S-a întâmplat. Claudia, nu-mi placi. Claudia, fii așa cum vreau să fii, cum vreau eu. Claudia, nu faci așa. De ce n-ai avut dialogul cu mine? Eu tot pe tine te iubesc. Te rog frumos să te liniștești. Eu tot pe tine te iubesc. Asta trebuie să înțelegi. Cum mă iubești tu pe mine, înșelându-mă cu Irina? Cum? Cum? Eu am un șoc, eu am făcut un șoc acum. Tu ai făcut un șoc pentru copii, pentru că noi nu avem copii și ai vrut copii. Da, iar vreau, fost de vreau un copil, eu vreau un copil. Tu nu ai făcut multe pentru copilul ăsta, tu nu ți-ai dorit copil cu mine? Ba da, mi-am dorit copil cu tine, dar știi că a fost o problemă cu înfiatul și n-am fost de acord. Și de ce? Acea problemă. Eu vreau să am un copil. Am atâția trei ani. Vreau să îmi rămână cineva în urmă. Vreau să iubesc un copil. Vreau un copil. Vrei să-l înfiem? Acum ești de acord ca să-l înfiem? Știi că te iubesc și îmi doresc, acum chiar îmi doresc ca... Jură-mi, jură-mi că înfiem un copil și eu o să trăim fericiți până la adânci potrivești. Dar numai lasă-mă și înțelege-mă că a fost o greșeală. Nu știu dacă am să te pot să te iert, nu știu. Te rog frumos să mă ierți. Ai cuvântul meu că nu se va mai întâmpla niciodată în viața mea. Te rog frumos. Mă iubește. Sigur că da. Și te jurăm că o să-mi fiem un copil, jurăm. Deci jurăm că fiem un copil și vom trăi fericiți. Irina nu acceptă să-și fi pierdut în van 5 ani din viața ei și acum să rămână fără nimic. Dacă Bogdan nu va fi al ei, nici Claudia să nu aibă parte de el. Ce surpriză! Cu ce voi? Cauți, dragă, aici? Ai atâta nesimțire încât să mai vii în casa asta? Da, ce cauți? Normal. Ce cauți? Ce cauți? Am crezut că v-ați terminat-o, că v-ați despărțit. Asta vroiai, ca să-mi distrugi căsnicia tu pe care te-am crescut, te-am dat la școală, ai fost ca copilul meu. Da, ai căutat știu. Îți sunt recunoscut. Tocmai tu, Irina! Tocmai tu ești pur și simplu nesimțită. Claudia, îți sunt recunoscătoare pentru ai tot ce ai făcut pentru mine. Ai crezut că o să-mi distrugi mie căsnicia? Nu, dragă. Deci nu. Tu crezi n-am că o să ai satisfacția asta? Nu, nu. Niciun caz ție. Nu. În niciun caz tu trăiești ție. Cu impresia că o să ce faci relația asta să meargă. Normal că o să meargă. Nu, ești nu o naivă. Bărbatul. Nu, ești o naivă și o proastă. N-ai... Nu. De ce? Îți permiți să mă faci așa după toate astea? Relația asta între voi nu o să meargă. De ce? De ce să de ce, Irina? De ce? Pentru că tu trăiești într-o lume imaginară. Noi, cum poți tu să-mi spui mie că trăiesc într-o lume imaginară? Tu care mi-ai făcut atâta rău după tot binele care ți l-a făcut ție. Da, da, într-adevăr. Știu, mi-ai făcut ești foarte tânără, ești frumoasă, puteai să-ți găsești pe alt bărbat. Nu, eu l-am vrut pe Bogdan și noi o să rămânem împreună, o să-i fac ești un copil și o să fim fericiți. Nu o să rămânem împreună, niciodată. Ascultă-l. Mi-am dat seama acum cu ce am înțeles. Deci amândoi, amândoi vă faceți iluzii. Tu chiar treci cu impresia că eu sunt singura cu care te-a înșelat? Păi hai să-ți explic. Ce viperă poți să fii? Habar n-ai tu. Nu e adevărat, iubita mea. Și-a fost și cu doctorița Savu de la radiologie. Doctorița Savu este colega mea. Și cu una de la cardiologie. Deci tu habar n-ai ce se întâmplă, bărbatul e un crai. Nu asculta, te rog frumos, iubita mea. Nu, nu, mai, după mine m-ați zăpăcit, voi amândoi mi-ați făcut cea mai rău. Nu asculta, nu crede, nu crede ce-ți spune, pentru că vrea să-mi Bogdane, despartă. Cum să nu cred că bine să-mi spună? După ce te-am prins cu ea, ea bine să-mi spună mie că ai fost și cu altele de și tu că mai mi-ai jurat? Am venit acasă și am stat împreună. Dacă era așa, putea să mă întâmplă. Mi-am dat seama de tine, acum mi-am dat seama de tine cu adevărat. Și eu de amândoi. Claudia, ascultă-mă, nu am niciun motiv să te mint. Eu aveam multe defecte, dar nu te mint. Bărbatul este un crai. Tu ești o naivă tu, care nu dacă nu mă mințeai, puteai, când el a început să-ți facă ție avansuri, puteai să-ți vii să spui, Claudia, da, uite ce se întâmplă cu Bogdan. Asta de ce n-ai venit? Și acum spui tu mie că nu minți? Că tu nu minți? La asta nu te minți, pentru că oricum nu mai am niciun interes. Dar ai avut până acum ce interes? Vrei să le iei de bărbat? Ah.
dragă. M-am săturat să fiu în umbra ta. Da. Ani de zile știu că m-ai ajutat. Știu, mi-ai repetat de N ori chestia asta. Îți sunt recunoscătoare. Dar stai liniștită, o să fac tot posibilul și o să-ți dau bani înapoi. Nu trebuie banii tăi. Dar nu trebuie. Nu-ți imaginezi vreo clipă că voi doi să rămâneți împreună. Mi-ai făcut cel mai mult rău. Mie nu trebuie nimic de la tine decât să dispar din viața noastră. De ce dai vina numai pe mine? Și încă ceva. Ascultă. Ascult. O să fie un copil. Dacă o să aveți un copil? Da. Bineînțeles, sigur. Bineînțeles. Da. Și tu trăiești cu impresia că copilul va rezolva toate sigur. Problemele pe care le aveți? Sigur. El oricum mă iubește pe mine, dragă. Eu pe ea că o iubesc. Același lucru mi l-a zis și mie și sunt convinsă că l-a mai zis păi și nu, altora. Păi nu, că cu tine da, cu mine? S-a distrat. Cu tine doar s-a distrat. Câți ani crezi tu că a durat toată distracția asta? Păi nu știu, tu să-mi pentru o distracție? Tu să-mi spui. Suficienți încât să mă convingă că mă iubește. Și tu? Atâtea promisiuni făcute de-a lungul anilor și acum îi spui ei că o iubești, păi pe care o iubești până la urmă? Că deja s-au pe adunat prea mea. Multe. Cu pe tine, soția ta. Ascultă, cu tine, Irina. Din ce ai spus până acum, am înțeles. Neci tot. Absolut. Oricum n-am nevoie de niciunul dintre voi. Și stai liniștită că o să-mi găsesc eu unul care să aibă grijă să-ți de mine. Să-ți găsești, dragă, dar nu bărbații însurați. Ai, ce asta să spun, parcă contează, la urma urmei. La tine nu contează nimic, la tine toți sunt buni. Tot în toiul Iureșului și-a făcut apariția și Gina. A venit însoțită de Ionuț, care a rămas afară din respect pentru gazdele pe care nu le-a cunoscut. Tu ce cauți aici, dar tu mai lipseai? Incredibil, de ce ești fenomenală? Aproape, complet, tu ce cauți aici așa, măi, ce cauți? E norocit-o, n-a săturat pe demn. Măi, ce cauți, toată lumea nebună la mine în casă, m-a săturat de toată lumea, ieși afară, ieși afară! Ce mai mă, ieși mă, ieși mă, ieși mă, Tu te buni în casa mea aici. Ieși în afară. Ia ieși afară, măi, toată lumea. Toată lumea. Nu mai ne buni în casa asta. Ieși afară din jos. Dispoți, ceva de speriat. Pana ramelor. Dar hai să vezi. Și tu, ce ca? M-am săturat de tine afară. Toată lumea, ieși tu afară. Afară și tu. Gata, m-am săturat de afară. Afară. Învățindu-vă. Nu e în casa asta, băi. Și dacă stau eu bine și mă gândesc. Acum ce mai? Cam are dreptate. Toată adică. Ziua doctorița Savu te suna. Ai avut proiecte împreună cu ea. Bine, dacă și stau și eu acum și mă gândesc. Și treaba asta că am o proiecte. Da? Și nu era. Ai avut și cu tu mai înșela cu toată lumea. Nu e adevărat. Tu mai înșela cu toată lumea. Adevărat. Acum mie mi-a căzut și doctorița. Ai avut proiect cu el. Te suna și noaptea. Te suna toată ziua, toată noaptea te suna. Nu e normal? Nu. Să ne sune și noaptea? Măi, eu m-am săturat. Nu mai pot. M-am săturat. Gina s-a întors acasă, însă în sufragerie încă o surpriză. Vreți să fiți soția mea? Da. Voi, dom'le, dar n-am vorbit odată, că nu am ce să stau de vorbă cu dumneavoastră, dar chiar trebuie să mă enervez, pe bune. De ce să mă calmez? Am vorbit odată. Pentru că nu a venit pentru tine. Da, pentru acum o să mă aburești cu inel. A venit pentru cine de la matrimoniale, de la așa, deci de la cine? Este inelul pentru mine, nu te supăra. A, asta pentru... e, iarăși, face parte din laburare. Asta este... Da, da, așa proastă, mă crezi. Da. Realitate. Dar normal că e o realitate, da, cum da, să nu da. E super de mă înțeles ce spun? Da, a venit pentru mine, m-a cerut de soție și eu am acceptat. Mai ai ceva de zis? Acum ți s-a luat o viață de pe inimă. Da, te mărită mama. Da. Așa mai merge. Da. Așa mai merge. Să aveți grijă de mama mea. Așa. Bineînțeles. Ca soț al mamei, da. Da, în cazul ăsta. Și ca viitor tătic pentru tine. Da. Nu. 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 Soț al mamei, ok. Eu aș vrea să vă felicit pe amândoi înainte de surpriza care are să vă spună Gina și aș dori să vă urez casă de piatră la amândoi. Mulțumim. Și să felicite. Mulțumim și voi să fiți fericiți, că presupun că și tu ai să-mi dai o veste. Da, m-am gândit. Ceva la asemănătoare. Așa, foarte frumos. Deci, în concluzie, voi faceți o pereche, da. Și noi una și uite așa am scăpat de singurătate și de unde eram nu mai fericită. Simt așa și nu ne rămâne decât să ne bucurăm. La fata mea ai și tu la mama ați făcut mama cu voi de copii. Hai că trebuie să-i integrăm. Da, sigur că acum suntem aici o familie
dublu, acum de unde eram doi, ne-am dublat. Și așa că, îți place? E și, frumos și uite, vă stă și bine, eu am zis eu prima dată când am văzut supărată, dar mi-am dat seama că... Și vouă, v-a trecut bine. Acum, nu? Atâta timp cât nu e pentru mine, totul e perfect. Okay. Da, mulțumim. Și eu am observat acest lucru puțin mai târziu. Mi-am dat și eu seama, bine că mai bine mai târziu decât niciodată. Următoarea zi la spital, Gina a venit din nou să-l vadă pe Bogdan. Nu se poate arunca într-o nouă relație fără să o fi sfârșit pe cea anterioară. Așa îi se pare corect să-i spună lui Bogdan adevărul. A fost prima ei dragoste, măcar cu atât îi e datoare. Și cu cine? Și iarăși tu? Chem poliția și paza. Lasă-mă în pace, te rog frumos. Domnul doctor, puțin. Eu îmi cer scuze. Deci eu am venit aici acum. Îmi pare rău că am dat impresia că când... nebună și că ai nevoie de poliție, îmi pare enorm de rău. Vreau să spun că nu e firea mea să fiu așa, era, nu știu ce ai perceput, eu de fapt eram îndrăgostită și vreau să mai dai o șansă, de asta mă comportam așa, însă să știți că nu mai e nevoie să chemați poliția. Totul s-a rezolvat. Adică? Uite, vreau să îți spun că am pe cineva, m-am îndrăgostit de altcineva și m-am gândit să-i dau o șansă acestui băiat și îmi pare foarte rău că pentru toate neplăcerile pe care le-am avut. Era doar reacții de îndrăgostită, deci... Să aveți casă bună, sănătate, dragoste multă... Îmi pare rău, deci... Nu mai dură, mă să zic. Doar să vă spun că nu știți ce bunătate de fată ați pierdut și ceea la ce ați adunat cu piciorul, eu am decis să-i dau o șansă. Mie îmi pare foarte rău, vă urez multă baftă. Sănătate. Și multă fericire, vă mulțumesc. Să aveți o casă de piatră. Vă mulțumesc. Mulțumim. Nu, mai tu rămăsese să mă mai părăsești. Vreți cu toată lumea s-a dus. Bogdan a rămas singur. A fost părăsit și de nevastă, și de amantă, și de urmăritoare. Acum parcă îi pare rău. De nevastă că i-a fost alături de 20 de ani, de amantă că era tânără și sprintenă în pat, chiar și de urmăritoare îi pare rău. Nu e chiar așa dramatic că o femeie să-ți spună mereu că te iubește, dar acum toate au plecat. V-am spus noi că iubirea e ciudată. Tale, e o rapandulă. Ai nebunit de tot ce ai, gata, ți-ai spus ce ajunge. De ce că ascultă adevărul de fiecare dată? Ascultă adevărul de fiecare dată. Ai venit pe casă, nu te fă de aici, lasă-mă în pace. Dacă eu mi-aș căuta o amantă, păi nu mi-aș căuta și una mai frumoasă ca tine? Ce se întâmplă? Nevastă mea. M-ai băgat în tu ăsta! M-ai făcut condoșă! Să se întâmple așa! E, n-ai vrut! Recunoști că ai greșit. Recunosc. Recunosc și chiar îmi pare rău.